Bună ziua și bine v-am regăsit! În această etalare vom vedea concret ce simte persoana voastră de interes atunci când vă este alături. Țineți cont că această etalare va fi o etalare pe variante, așadar am să vă rog să rămâneți cu prima variantă care vă atrage atenția. Dacă doriți o etalare personală, găsiți toate detaliile în descriere. Țineți cont că, de asemenea, dacă doriți să vă conectați cu propria intuiție și să treceți printr-un proces transformațional de 6 luni, să știți că acest program va începe în luna ianuarie. Va fi un program destul de complex, care nu va include doar tarotul, ci și conectarea cu chakrele, va include și sesiuni de interpretare cu ajutorul pendulului, dar și conectarea cu propriile noastre simțuri, cu propriile noastre abilități extrasenzoriale, să zic așa, pentru a primi informația. Da? Bun. Revenind la etalarea noastră, varianta 1, varianta 2 și varianta 3, eu voi începe cu varianta 1. Și vom începe ușor. Se simte foarte multă energie. Vreau să văd care este totuși energia voastră, a persoanelor care mă urmăriți acum, și care este energia persoanei voastre de interes. Ce se întâmplă acum între voi, ca să știți exact dacă această etalare rezonează cu voi sau nu. Bun. În primul rând pot spune că din start avem o etalare destul de interesantă. Voi începe cu voi, pentru că mi-e mult mai ușor așa. Voi sunteți persoane destul de intuitive și când văd Marea Preoteasă, eu nu cred că voi doar vă uitați la tarot. Aici puteți fi chiar și persoane care fie aveți un pachet de tarot, ați mai încercat probabil să dați în el sau posibil să primiți tot felul de intuiții, ca și gânduri sau ca vise, dar există o metodă clară prin care voi comunicați cu ghizii voștri, fie că sunteți conștienți de asta sau nu. Există foarte multe momente în care voi sesizați că anumite chestii pe care voi le-ați gândit sau au trecut prin minte sau le-ați vizualizat sau ceva de natura asta, se întâmplă la scurt timp după acesta. Asta este pentru că voi aveți abilitatea nu doar de a prezice, ci și de a vă conecta cu ceilalți oameni și atunci este clar că voi puteți accesa, desigur, intuiția voastră nativă. E nevoie de antrenament. E nevoie să aveți încredere în această intuiție pe care voi o aveți, dar să știți că este acolo. Bun. Acum, în ceea ce ține de persoana voastră, eu vreau să vă spun că aici cu 9 de spate e o persoană care se stresează destul de mult în legătură cu voi. Este o persoană care este destul de agitată, nu se simte bine, se gândește dacă să vă scrie sau nu și, sincer, nu consider că este o persoană căreia îi sunteți indiferenți sau indiferente. Este o persoană care nu cred că își arată afecțiunea, nu cred că își arată sentimentele așa cum așteptați voi, așa cum sperați voi. Dar cred că sunteți și voi suficient de intuitive încât să vă dați seama că această persoană de ținut ține la voi. Nu mă așteptam să am deja aceste răspunsuri din prima, dar iată că le am. Este posibil ca între voi și această persoană mare parte din contact să fie un pic cam blocat. Asta nu înseamnă neapărat că nu vorbiți deloc, pentru că totuși avem un valet de cupe, ceea ce mi-arată că există portițe prin care voi puteți comunica unul cu celălalt. Aici consider că există, fie că nu ați blocat această persoană peste tot sau viceversa, și întotdeauna se găsește o metodă prin care și această persoană poate ajunge la voi, dar și voi la această persoană și se simte ca și cum amândoi sunteți perfect conștienți că se poate face asta. Însă problema se pune mai mult de cu ce motiv să vin, să dau acest semn, să fac acest mesaj, să inițiez acest apel. Chiar dacă
între voi și persoana voastră acum este o perioadă în care nu prea există comunicare și poate exista pentru unii dintre voi și distanță. Asta nu înseamnă că această persoană nu se gândește la voi. Din contră, această persoană vă iubește, această persoană este interesată de voi, această persoană vrea să petreacă timpul alături de voi și vrea să o facă destul de curând, dar momentan este o persoană blocată de energia gândurilor. Este genul de persoană care se stresează, care vrea să păstreze o anumită aparență, vrea să pară că este o persoană care nu este slabă în niciun moment, nu poate să fie controlată, nu poate să fie manipulată această persoană. Cel puțin asta vrea să vă facă pe voi să credeți. Și de foarte multe ori această persoană se regăsește într-un conflict interior. De ce? Pentru că pe de o parte simte să vă arate, simte să vă demonstreze ceea ce simte, dar pe de altă parte are aceste temeri, aceste griji, cum că și voi puteți fi precum o energie a unei foste din trecut și să vă folosiți de această vulnerabilitate a acestei persoane împotriva sa și în final să distrugeți relația. Este mai degrabă o teamă și o proiecție pe care această persoană o plasează pe voi. Asta nu înseamnă că trebuie să vă blocați voi cu totul sau să încercați să, nu știu, faceți orice e posibil pentru a-i demonstra acestei persoane că nu e așa. Important este ca voi doar să fiți conștienți de acest lucru, pentru că asta blochează foarte mult această persoană din a iniția comunicarea față de voi. Consider că aici voi deja sunteți de ceva timp, hai să zicem, semi-blocați cu această persoană. Zic semi pentru că eu nu văd să fiți blocați de tot. Eu văd doar că poate pe un cont, două sunteți blocați și cam atât. Dar există această cale de comunicare sub o formă sau alta. Și vreau să văd cu 5 cărți ce simte această persoană atunci când vă este alături. Cinci de spade, nebunul, 10 de bâte, lumea și îndrăgostiți. În primul și în primul rând, nu vă speriați pentru acel 5 de spade, pentru că nu este neapărat o problemă atât de mare. De ce zic asta? Pentru că această conexiune este posibil ca pentru unii dintre voi să fie o conexiune secretă și nu cred că pentru toată lumea este vorba de trio. Cred că pentru unii pur și simplu este vorba că pur și simplu nu știe nimeni că această persoană vrea să aibă pe cineva alături, vrea să își ducă viața în cuplu cumva, dar cumva nu vrea ca anumite persoane să se bage în viața sa. Ceva de genul este în legătură cu această persoană. Dar pentru unii, într-adevăr, poate să fie și situația de trio. Dar aici vorbim totuși pentru o etalare care va fi pentru un grup de oameni, nu pentru o singură persoană. Însă, această persoană simte foarte multe impulsuri alături de voi, impulsuri să vă demonstreze, să vină cu cadouri, să vină cu tot felul de gesturi. Această persoană poate să aibă un limbaj al iubirii de atingere și poate de asemenea să mai aibă tendința de a face mici atenții, mici cadouri, mici lucruri, dar cred că de foarte multe ori această persoană nu vine și nu face acele cadouri, gesturi și așa mai departe, pentru că, iarăși, nu vrea ca prin ele să fie perceput cumva naiv sau vulnerabil sau că puteți face ce vreți din această persoană. Și atunci, pentru această persoană este destul de greu să-și păstreze aceste impulsuri și pe alocuri nu se simte nici sinceră cu voi această persoană, pentru că ar vrea să fie mai deschisă în a vă exprima ceea ce simtă. Ar vrea și această persoană ca lucrurile cu voi să fie cumva altfel, dar există temerea că dacă va repeta niște gesturi mai frumoase pe care le-a făcut în relațiile trecute, se va repeta automat și ceea ce este mai negativ. Și cumva vrea să vă păstreze în viața sa această persoană pentru o perioadă tot mai lungă, dar totodată nu permite conexiunii să se dezvolte până la adevăratul potențial și o face din frică. Nu o face pentru că nu ar ține la voi, din contră, se văd sentimentele, dar încearcă să păstreze această, cum să zic eu, această tendință de a părea rece,
de a părea că nu are sentimente, dar în sine această persoană este interesată de voi, dacă vă este bine, dacă nu aveți ceva, această persoană este dispusă să vă sară destul de repede în ajutor. Nu știu dacă sunt multe persoane care nu conștientizează încă asta, dar dacă rezonați cu această etalare până în acest punct, eu vă pot spune din start, voi dacă aveți nevoie de ceva, această persoană este cam prima care vă sare în ajutor. Chiar dacă este peste mână, chiar dacă este dificil, chiar dacă nu poate să facă prea multe, pentru că aici poate să intervină elementul de distanță, totuși această persoană își dă tot interesul să vă fie alături cât de mult, dar această persoană are nevoie ca voi să veniți și să spuneți direct, uite, eu am nevoie de asta. De asemenea, această persoană vă vede pe voi ca fiind persoane care sunteți descurcărețe, inteligente, vă vede ca fiind persoane destul de tăcute și persoane care sunt destul de intuitive. Deci și această persoană conștientizează această natură intuitivă a voastră. Persoana voastră este mai mult mentală, persoana voastră este mai conectată cu energia rațiunii și nu atât de mult cu această parte intuitivă. Asta nu înseamnă că nu o are, ci din contră, doar nu știe să o asculte. Și ce vă mai pot spune aici este că și voi și această persoană puteți să aveți vise unul cu celălalt pe care să vi le aduceți aminte a doua zi. Deci ceea ce visați voi visează și această persoană. Dacă sunt vise în care voi vă regăsiți împreună, mai ales. Deci încercați să fiți atenți la vise, încercați să fiți atenți la felul în care vă raportați voi unul la celălalt din vise. De ce? Pentru că de foarte multe ori, mulți clienți care vin la mine visează, de exemplu, că această persoană îi ține efectiv în brațe sau vorbește frumos sau cu tot felul de gesturi tandre sau tot felul de lucruri de natura asta. Și pentru mulți dintre ei nu trece o săptămână, 2 săptămâni și persoana asta deja vine. De ce? Pentru că în vis, practic, li s-a arătat prin conexiunea lor energetică faptul că această persoană are intenția de a veni către ei. Acum, desigur, nu pentru toată lumea s-a aplicat exact așa, pentru că fiecare persoană are modul său de a-și lua informațiile chiar și în vise, pentru că fiecare se raportează la vise un pic diferit, dar asta vă pot zice pentru că am văzut-o întâmplându-se în destule cazuri. Bun, dar în principiu această persoană se simte destul de impulsivă, se simte destul de pasională în legătură cu voi, dornică să petreacă tot mai mult timp, alături de voi se simte destul de relaxată. În general, această persoană este ca și cum atunci când este cu voi poate să uite de restul lumii, dar de foarte multe ori singura chestie care împovărează sufletul acestei persoane este că nu reușește ea să se deschidă așa cum și-ar dori. Dacă doriți o etalare personală, găsiți toate detaliile în descriere și vom trece la varianta numărul 2. Vreau să văd care este energia voastră. Care este energia persoanei voastre? Care e situația dintre voi? Și ce simte această persoană în legătură cu voi? Problema aici este că cel puțin, am zis cel puțin, da? Unul din voi este și într-o altă relație. Nu suntem aici pentru neapărat a judeca, ci mai degrabă pentru a relata ceea ce ne arată cărțile. Într-un fel, există de ambele părți o orientare spre exterior, o orientare spre alte conexiuni și de partea voastră și de partea acestei persoane. Dar pentru mulți dintre voi s-ar putea să fie asta doar din cauza faptului că mai aveți și alte opțiuni și această conexiune poate să fie una recentă. Așa, am luat o pauză, acum pot să respir. Dar în multe cazuri aici există situații în care și voi, cei care vă uitați, dar și cealaltă persoană, puteți fi implicate în alte conexiuni, exact la asta rămăsesem, sau pentru unii dintre voi, pur și simplu e conexiune recentă și încă mai stați să vă gândiți și la celelalte opțiuni pe care le aveați.
Dar nu mi se pare că ar fi neapărat foarte multă istorie aici, nu mi se pare că s-au dezvoltat foarte multe lucruri. Avem un as de cupe care ne arată totuși o dorință de a dezvolta această situație și este o dorință sinceră în acest sens de vedere, dar nu pot să spun că aici există sentimente, nu pot să spun că aici există o implicare foarte mare, nici de o parte, nici de cealaltă. Este ca și cum fiecare dintre voi are cumva un plan de rezervă, are cumva o persoană de rezervă, are cumva, cum să zic eu, în caz că lucrurile nu merg bine în această situație, este ca și cum imediat fiecare știe către cine să-și îndrepte atenția. Nu se simte ca și cum cineva rămâne aici pustnic. Și de asemenea, aș zice că există o reținere foarte mare din a vă lăsa vulnerabili unul față de celălalt și, iarăși, este de ambele părți. Cumva fiecare din această conexiune încearcă să calculeze cât mai practic dacă această conexiune este benefică sau nu, doar că să puteți să vedeți într-adevăr asta ar însemna să vă lăsați vulnerabili, să lăsați calculele, să lăsați planurile, să lăsați tot ce ține de planul ăsta al calculelor, al gândurilor dinainte, al lucrurilor de această natură și pur și simplu să vă permiteți să simțiți și voi și această persoană, această conexiune, efectiv. În ceea ce ține de cărțile de jos, eu trebuia să iau mai multe cărți jos, scuze. Cu ce simte această persoană în legătură cu voi? Această persoană cumva consideră că dacă vă are pe voi în viața sa, este asigurată, are o siguranță cumva financiară alături de voi. Un pic de atenție, pentru că aici pot să fie persoane care au un interes față de voi financiar, sub o formă sau alta, și care pot avea așteptări ca voi să îi îmbogățiți cumva. Nu neapărat prin transferul direct de resurse, ci poate să fie prin alte moduri. Nu știu, cumva voi să-i puneți în valoare, cumva voi să le îmbunătățiți atât de mult calitatea vieții, încât acesta să fie un motiv destul de mare pentru care aleg să rămână alături de voi. Dar un pic de atenție că asta nu este neapărat o abordare foarte cum ar trebui. Cu justiția și 8 de bâte, eu v-aș atrage atenția asupra faptului că aici persoana aceasta nu prea e dispusă spre angajament, spre asumare, și că pentru majoritatea dintre voi această persoană are tendința de a-și păstra opțiunile deschise. Deci un pic de atenție în legătură cu aceste situații, pentru că mie mi-atrag atenția destul de mult, mie nu-mi place când le văd, dar măcar pentru voi pot să fie destul de utile și să știți cum să puneți problema pe mai departe. Și vom vedea și la varianta numărul 3. Dar, din păcate, în această variantă nu prea am văzut iubire sinceră. Varianta numărul 3. Care este energia voastră? Care este energia persoanei voastre? Care e situația dintre voi? Și ce simte această persoană atunci când este alături de voi? Nu e neapărat o situație drăguță. Aici consider că într-adevăr există istorie cu această persoană. E o relație mai veche. Dar aici îmi pare că voi mai degrabă întrebați pentru un fost. Mi se pare mai degrabă că e o situație în care voi nu neapărat mai vreți atât de mult această persoană în viața voastră. Îmi pare că este vorba mai degrabă de o persoană care v-a mințit, care v-a trădat, știți foarte bine cum a făcut-o, de câte ori a făcut-o, cu cine a făcut-o și așa mai departe.
Și de asemenea consider că aici voi sunteți în comunicare, dar nu e o comunicare deloc drăguță, nu e o comunicare iubitoare, mai degrabă o comunicare în care există ceartă, există conflict, există tendința asta de a vă spune voi punctul de vedere și de a vă ridica ziduri astfel încât această persoană să nu mai poată ajunge înapoi atât de ușor la voi. Voi știți foarte clar că nu vreți această persoană, nu mai vreți, dar cu toate acestea, această persoană nu este neapărat că se îndepărtează, rămâne destul de aproape de voi, caută să vă analizeze, caută să vă studieze și nu consider că această persoană se va pleca efectiv curând, chiar dacă voi încercați să luați această persoană în șuturi cât de mult cu putință. Nu văd extrem de multe sentimente. Văd un atașament, văd o obișnuință, da. Dar nu e o iubire neapărat sinceră, să zic așa. De ce? Pentru că această persoană cu justiția și Marea Preoteasă cumva se simte în permanență în gardă cu voi. Simte în permanență că voi stați acolo și puteți să controlați oricând această persoană. Cumva această persoană vrea să vă demonstreze că face lucrurile corect, dar pe de altă parte un pic de atenție pentru că această persoană poate avea foarte multe secrete și cumva intuiți sau știți deja despre aceste secrete. Și cumva această persoană fie a încercat deja să vă mintă și voi v-ați prins deja, dar nu neapărat că i-ați spus acestei persoane, ori a făcut asta în trecut și încă încearcă să o facă. Dar nu mi se pare că această persoană este o persoană sinceră cu voi. Nu mi se pare că această persoană neapărat are dorința de a construi cu voi, dar nici nu vă dă pace, cam asta e problema. În ceea ce ține de Rege de Cupe, puterea și 9 de pentagrame, cumva voi hrăniți energetic această persoană. Energia voastră este foarte importantă. De ce? Pentru că îi permite acestei persoane să acumuleze un grad de abundență pe care nu l-a avut în trecut. Un nivel de siguranță, un nivel de stabilitate pe toate planurile și problema este că de cele mai multe ori de această energie se folosește pentru a fi practic împotrivă voastră. Și nu neapărat folosește această energie, să zic așa, constructiv. Consider că această persoană dorește întotdeauna să se simtă mai vitează decât voi, mai deșteaptă, cu mai multă dreptate și așa mai departe. Și poate apela la tot felul de mijloace mișelești de a face asta. Poate să fie o persoană care nu doar că minte, dar încearcă să manipuleze. Nu mi se pare că e neapărat atât de deșteaptă încât să și facă toată chestia asta până la capăt. Cred că voi îi conștientizați de mult timp toate chestiile astea. E posibil ca unii dintre voi cu Regina de Spade să-i fi zis acestei persoane direct în față care sunt problemele. Dar este ca și cum, în ciuda faptului că voi îi spuneți aceste persoane care sunt problemele, mă deranjează X, Y și Z, această persoană efectiv se uită, le observă, dar nu răspunde nici cum. De ce nu face chestia asta? Pentru că pe de o parte nici nu este în avantajul său. Această persoană nu este dornică să ajungă la un consens cu voi, nu este dornică să ajungă la un compromis cu voi. Voi sunteți ok pentru această persoană atâta timp cât voi sunteți practic rezerva sa de energie. Dar cam atât. Este o persoană care, nu știu cât să zic, că se folosește de banii voștri direct sau, nu știu. Dar pot să vă zic din start că această persoană se simte mai puternică, se simte mai bine atunci când este alături de voi. Se folosește de această energie, dar nu îmi pare că este o persoană care să vrea să coopereze, nu mi se pare că este o persoană care să fie dispusă să vadă ce aveți voi de spus. Este pur și simplu o persoană care vrea să controleze, vrea să aibă în continuare aceeași energie și să-și vadă efectiv de viața sa și doar de țelurile sale. Nu e o persoană cu care se poate construi ceva. Repet asta pentru cine are nevoie. Dar cam asta este ceea ce văd și în legătură cu voi. Sper că vă este utilă această etalare și vă mulțumesc că mi-ați fost alături. La revedere!